Bună, dragilor! Pe perioada iernii n-am prea avut ce filma, dar acum vine primăvara, încep lucrările la albine și începem iar cu filmulețele. Care nu v-ați abonat, vă rog să vă abonați. Astăzi o să montăm o căsuță la stupină, o căsuță pentru inventar apicol. Totdeauna se strâng lucruri de depozitat. Cum știți că eu îmi țin inventarul apicol pe câmp, caturile, ramele, acolo mi le las. Și o căsuță de asta ne prinde foarte bine. Uite, suntem în Germania. Am trecut de satul în care avem noi stupina și acum dăm drumul la montarea căsuței. Măi, dragilor, suntem la stupină. Urmează să facem o operațiune. Să montăm o căsuță. Pregătim terenul. Partea bună e că aici la stupină avem nisip dintre ăsta fin. Acum nivelăm. Imediat dăm și cu dreptar. Am gătat baza, acum trecem la partea a doua, podeaua. Bun, unde mai era aici? Noi, dragilor, după 2 ore de muncă, după 2 ore și 10 minute, în stadiul ăsta suntem. Din cauza întunericului trebuie să terminăm pentru astăzi. Vom continua în altă zi. Numai că e un pic plecate încolo. Albinuțele zboară, văd că intră câte una cu polen. Așa arată căsuța la final. Urmează pe acoperiș bitumul ăsta. Hai să vedem la interior, să aprind un pic lumina. Ce, dragilor, e bună o căsuță așa picolă pentru depozitare. Așa arată acoperiș înainte să punem bitumul. Așa, mai dragilor, am pus și bitumul ăsta peste. Acum îl prindem cu laț. Așa arată căsuța la final, uite, acoperită cu bitum. Am pus niște leți să-l țină. Și aici, interiorul am băgat, urmează niște rafturi la interior. Așa arată o căsuță apicolă. Cum vi se pare? Salutări!